tuturor. Ok. Hei, salut, eu sunt Svetli. Iar noi astăzi m-am săturat de vloguri, m-am săturat de video de serială. Să ne afundăm în lumea internetului. Oh, yeah. I'm liking this. Deci, eu deja m-am săturat de toate chestiile pe care eu le făceam cu cola challenge. Nu, aș fac unul cu cola mea cu un balon. Azi vă placă. Da, deci, astăzi m-am intrat pe Cosmic Gate. Sunt nivelul 8, da? Maxim nivelul 50, dar mie ce-mi pasă. Da, deci, stați așa. Fac ecranul mai mare. Ok, sper că merge. Deci, noi astăzi să ne jucăm în The Peacekeeper, da? Asta este așa o joacă. E interesantă. Poftim. Da? Să puțin muzica. Da? Eu deja m-am jucat în joaca asta. Iar de Wave 20. Este, nu spune chiar așa de grea, dar vedeți omul, sunt arme, nu știu, este unul și așa, dar le puteți face upgrade. Asta pentru viață. Iar de aici în colț este o chestiuță, dacă el luminează ca verde, asta înseamnă că nevoie să puteți să faci upgrade. Deci să începem. Sunt bombări, sunt oameni simpli, așa, dacă nu împuși te apleci, ăștia sunt foarte răi. Uitați ăștia cum împușcă, dar ei nu prea mă nimeresc. Ok, no. Bombăr! Și ăștia mai venit. Haide, de cum ești așa de rău la joc asta? În general eram foarte bună că am ajuns pe la Wave 20, da? Asta cu shotgun-uri. Aceștia simplu împușcă. Deja au fost boss-uri. Boss, nu știu. Din 5 în 5 rounduri, eu cred. Dar nu erau de 5. Erau mai mulți. Eu așa am trecut. Oh no, no. No. Haide, ok. Grenade, ok. Ea nu prea a ajutat la nimic. Bomber, ca de obicei. Da, bomberul este rău și este... Ok, avem boss. Așteptați-mă un pic. Ok, așteptați. Am revenit. Deci, boss. Hello! Incoming Peace Enforcer. Deci, uitați ce este, cât el este de frumos. Ciudic. Nu. Și bomber. Dar ce cu mine azi? Ok, trebuie să-l împușcăm cât mai avem timp. Așa, acolo arată unde el va împușca. Și trebuie să scăpăm de acesta. Ok, o să pot face asta. Grenade! Da! L-am câștigat! Oh, yeah! Yeah! Frumos efecte! Și s-a dus! I'm the boss here! Oh, yeah! Yes! Uitați cum se face! Ha. Ok, aici sunt misiuni. Missions. Upgrades, ok. Stați, ce? Nu trebuie nici să pe Android, ne oferă. Da? Stați, și asta? Reduce the MP cooldown. Adică asta reduce încărcarea. Eu nu mai bine să upgradez asta ca să primesc backpack-ul, ca să primesc mai mulți bani. Am vrut să trec de... You can't hide the peacekeeper, nu te poți ascunde. You're gonna get pissed. Oricum, you know here. Ok, oricum, tu știi că vei fi pisuit. Nu, peace înseamnă pace. Vei fi împăcat. E cu peacekeeper.
Da, e ca shotgun-ul tare mă enervează. Și trebuie să iei să-mi puști, să iei să te împuști, să iei să-mi puști, te ascunzi în puști, te ascunzi în puști. Ok, ce face asta? Nu, asta e ca și la acela. Oh, nu, asta nu trebuie de omorât. Și bomber. Asta a luat un bonus. The Pacinator. Acolo să scrie. Pacinator. Ok, that's how it's done. Ce e asta? Nu, încetinește, cred. Da. Cheie în pușcă mai puțin. Ok, grenade. Eu cum o să-mi pușc? Nici n-am idee. Ei îmi pușcă în continuu. Eu serios cum să-mi pușc? No. Deci eu vă rog, nu mă n-aruncați. Stai, eu cum o să-mi pușc? Ok, viață. La cooldown, adică a treia forță, adică mai puțin se încarcă mai încet. Frumos! Oh yeah, piece start! That's how it's done. Bun, next upgrade, adică mi se va deschide, de exemplu, acum să vă arăt. Mie se deschide deja asta, iar asta gun cannon. Oh my god. Ok, deci să upgradăm asta, da? Asta este la level 2, asta la level 1, asta e cât de multă viață ne dă. Da, ele cum să prească mai bine, facem încredere la viață. Adică ea, oricum așa ne dă așa fel de viață, dar mai se va încărca mai repede. Cu bomberii ăștia, come on, boy. De rapide trece. No. Without shotguns. Fără shotgun. Fără shotgun. Fără shotgun în sus, motherfucker. Frumos. Ok, stați să adune o leac mai mulți. Ok, am făcut-o. Ne luăm viață de acum. Aici mă enervează că îi împușcă doar drept. Oh, nu. A venit de acela de care eu... Câți? Doi? Ok, slow motion. O să am timp să-i împușc, Partea cea mai rea este că când sunt 3 și toate 3 spoturi sunt ocupate. Vedeți? Oh, nu. Ok, am scăpat de unul. Ok, grenade. Trebuie să scăpi și de al doilea. I-am și backshot. Ok, joaca asta este grea. Nu știu de ce, de când filmez este mai grea. Este mai grea decât în realitate. E serios. Nu știu, ca și pe toți eu muram. Practic, ei muram de vreo 8 miliarde de ori. Nu, joaca este interesantă. Eu o să las un link mai jos, da? Dacă vreți să-mi colți un account-uri. Dacă vă arăt. Vedeți? Da, nimic nu vedeți chestia întuneric, dar oricum. Eu am account-ul, vă puteți loga să câștigați bani sau altceva. Sau budgeturi. E încă o joacă Free Fall Tournament. Tot o să fac un video pe ea. Este interesantă. Ok, la nimic nu facem upgrade ca să ne păstrăm banii. Da? Oh yeah, let's do this. Bomber without bombers. Frumos. Nu. Uitați ce face flamethrower, da? Adică eu când nu-mi pușcă, mă pun jos, da? Și eu mă pot ascunde. Dar eu pe spațiul ăla nu mă pot ascunde. El oricum nu-mi va lua viață. Oh, nu. Și a mai venit și ăsta. Și încă un flamethrower. Ce viață perfectă am și eu. Nu.
Oh! I'm dead. You have been perceived. Yeah, I know. Mersi când zici. Da? Eu sunt mort. Mă joc în coleagă și gata. Dacă voi trăi Command Bomber sau nu. Practic fiecare nivel pe care eu îl jucam, el se începea cu un bomber. Și fără... Eu am pass back effect, da? Adică vedeți că îi împinge înapoi. Și, oh yeah, grenadă, let's do this. Și iar omul ăsta. Știți, așa de tare mă bucur, așa de tare vine să... Nu-i tac. Muahahaha. Da, deci ăștia, după cum am spus, ăștia aruncă, sau nu v-am spus, ei nu prea mă interesează. Când stau jos, al mine se încarcă patroanele, adică nu pot împușca la infinit, dacă al mine se cheltuie, uitați cum o să-mi puși, da? Păc, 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 adică câte un patron am în vedere.